allons faire maintenant un verbe important qui est le verbe finir, a termina. C'est un verbe spécial, pourquoi? Un verbe du deuxième groupe qui aux personnes du pluriel, avant les terminaisons, gagne un group, ISS. Deci, un verb special. De ce? Pentru că la plural, înainte de terminații, primește grupul ISS. Da? Înainte de terminațiile de la plural, numai la plural. Da? Verbul finir, a termina, deci cum vom face? O să-l vedem. Îndepărtăm terminația IR, da? De la finir, rămâne FIN, da? Și punem terminațiile obișnuite de grupa a doua, is, it, și apoi, la plural, înainte de ons, as, and, pe care le cunoaștem deja, avem grupul ISS. Nous finissons, vous finissez, il finis. Deci este un verb de grupa a doua. Sunt puține verbe de grupa a doua, de aceea trebuie să le cunoaștem această particularitate. Mai avem verbul voir. Verbul voir înseamnă a vedea. Je vois, tu vois, il voit. Nous voyons, vous voyez, il voit. Da? Pe fiecare din aceste verbe trebuie să le învățăm pe de rost. Și în sfârșit verbul partir, a pleca. Je pars, tu pars, il part. Nous partons, vous partez, ils partent. Et pour continuer, il faut mentionner les verbes particuliers de notre petite leçon, notre patrie, qui est le verbe baigner, a se scalda, visiter, a visita, arroser, a uda, dar acestea sunt niște verbe foarte ușoare de grupa întâi. Voyons les mots du vocabulaire. Le pays, țara, au centre, în centru, traverser, a traversa, posséder, a avea, la forme de relief, forma de relief, la plaine, câmpia, la colline, dealul, colina, dealul, la montagne, muntele, le fleuve, fluviul, la mer, marea, être situé, a fi situat, le touriste, étranger, turistul, străin, la station moderne, stațiunea modernă, la plage, plaja, le littoral, litoralul, am spus baigner, a scălda, visiter, a vizita, arroser, a uda, former, a forma, commencer, a începe, un véritable monument de la nature, un adevărat monument al naturii. Și o să vă rog să îmi faceți exercițiile de la pagina 109, exercițiile 3 și 4. Iar de la pagina 100 avem acolo la pagina 111, o să vă rog să faceți exercițiul 4 pentru a fixa verbul partir, a pleca, iar de la pagina 112, exercițiul 8. Notre patrie. La classe de géographie commence. Ora de geografie începe. Les élèves regardent la carte de notre patrie, la Roumanie. Elevii privesc harta țării noastre, România. Regardez
carte fizică de notre pays. Priviți harta fizică a țării noastre. Qu'est-ce que vous voyez au centre? Ce vedeți voi în centru? Au centre du pays, je vois les Carpates. În centrul țării eu văd Carpații, qui traverse l'Europe centrale jusqu'à Vienne, care traversează Europa centrală până la Viena. Quelles sont les formes de relief que notre pays possède? Care sunt formele de relief pe care le are țara noastră? Notre pays possède toutes les formes de relief. Țara noastră are toate formele de relief. Plaine, colline, montagne, mer. Câmpie, deal, munte, mare. Où est située la mer Noire? Unde este situată Marea Neagră? La mer Noire baigne la Roumanie au sud-est. Marea Neagră scaldă România în sud-est. Elle a un beau littoral. Ea are un frumos litoral. Les touristes roumains étrangers visitent en été les stations modernes du littoral avec leurs belles plages. Turiștii români și străini vizitează vara stațiunile moderne ale litoralului cu frumoasele lor plaje. Comment s'appelle le fleuve qui arrose le sud de notre pays? Cum se numește fluviul care udă sudul țării noastre? C'est le Danube, este Dunărea. Il forme un beau delta. El formează o frumoasă delta. Véritable monument de la nature. Adevărat monument al naturii. Où partez-vous cet été, mes enfants? Unde plecați în această vară, copiii mei? Nous partons pour Năvodari. Noi plecăm la Năvodari. Et nous partons pour Tulcea dans le delta. Și noi plecăm la Tulcea în delta. Essayez de raconter la leçon, încercați să povestiți lecția et de faire le questionnaire, l'exercice 1 à la page 113 și să faceți exercițiul 1 de la pagina 113. Au revoir!